Mirela Tang, profesoară de limba și literatura română la Școala Gimnazială Oltea Doamna din Oradea. Fondatoarea cursului Noul Normal a apărut ca o necesitate a acestor vremuri. Dacă cineva mi-ar fi spus acum câțiva ani că voi ajunge o voce în educația globală, că îi voi întâlni pe cei mai influenți educatori, inovatori, sau că eu voi fi unul dintre ei, că voi întâlni șefi de state, miniștri, lideri de la Microsoft Education, că voi fi invitată la rândul meu la cele mai exclusiviste evenimente educaționale, i-aș fi spus, sigur glumești. Și uite-mă azi, aici, unde nu aș fi crezut vreodată să fiu. Ba mai mult, azi evaluez inovații educaționale globale ca membru al 100 Academy, sunt parte a Climate Reality Leadership Corp, organizez TEDx-uri, conferințe internaționale și un curs cu mii de educatori absolvenți. Educația în pandemie nu a fost ușoară, nici pentru profesori, nici pentru elevi. Îmi vine să vorbesc la timpul trecut, dar, din păcate, vorbim tot la prezent. Fire optimistă, am ales să văd partea frumoasă a lucrurilor oferite de pandemie, și anume, oportunitățile de acces la resurse imposibile înainte pentru noi și elevii noștri. Elevilor mei le ofer resurse de excepție. Prin acestea îi fac să se simtă importanți, valorizați. Și anume, intrăm în direct cu astronauți de pe Stația Spațială Internațională. Ei ne citesc povești pe care apoi le discutăm, analizăm cuvinte din melodiile lor preferate, analizăm fraze din meme-uri de sezon și nu uităm analiza frazei, bineînțeles, comentăm versurile poezilor preferate, le cer feedback constant și pregătesc următoarea oră în funcție de ceea ce mi-au spus ei că preferă. De asemenea, particip la conferințe unde le prezint creațiile. Le știu pasiunile și le creez sau le redirecționez resurse grozave. De exemplu, știind că am mulți elevi pasionați de biologie, de cercetare, de animale, le facilitez întâlniri cu cercetători de la NASA, de la ESA, cu singurul cosmonaut român Dumitru Prunariu, cu un biolog marin din Maldive. De asemenea, vizită muzee virtuale, parcuri naționale. Elevii mei pun întrebări care ajută să înțeleagă mai bine ce se întâmplă în jurul lor. Am găsit o modalitate inedită de a le prezenta elevilor mei ce înseamnă COVID-19 sub forma unor povești, prilej pentru a recapitula figurile de stil. Acum avem acces la resurse inimaginabile. COVID-19 ne-a dat acces la ce nu am visat. Vă mai dau câteva exemple. Pornind de la un webinar pentru copii în care erau învățați să creeze un personaj în Minecraft, jocul lor preferat de altfel, am recapitulat caracterizarea personajului literar. Am considerat că această oportunitate, dublată de faptul că am învățat să creăm personaje literare de la scriitoarea Robin Yardi din Santa Barbara, America, ca potrivită pentru a ne aminti mijloacele de caracterizare ale unui personaj literar, cerință de bază la evaluarea națională. Apoi, am comparat aceste trăsături ale personajelor din Minecraft cu cele ale personajelor din literatură, concluzionând anumite aspecte, de fapt, predându-mi lecția despre caracterizarea personajului literar. Cele mai grozave experiențe de învățare au loc atunci când elevii nu conștientizează că învață, ci ei cred că se joacă doar. Dar ceea ce mi-a ajutat pe mine și pe colegii mei la începutul pandemiei a fost că eram deja familiarizați cu folosirea tehnologiei. Folosesc tehnologia în predare de mulți ani, ba chiar am fost recunoscută încă din 2017 ca unul dintre cei 9 cei mai inovatori profesori din lume. Anul trecut, în 2020, am primit titlul de World Book of Records SAR pentru munca mea din perioada pandemiei, alături de alți oficiali sau personalități din diverse domenii care au contribuit major în domeniul în care activează. Încă din anul 2018 am susținut pentru profesori ateliere în care am învățat cum să predea materia pe gustul elevilor folosind tehnologia. Bineînțeles că am început cu colegii mei de la Oltea Doamna. Apoi am continuat cu alți profesori din oraș, din județ, apoi din alte orașe din țară, din Iași, din Brașov, din București. Așadar, am ajutat câteva sute de profesori să înceapă predarea în pandemie cu dreptul. Pe parcursul pandemiei am fost considerată un model
și am fost invitată la numeroase evenimente educaționale, atât naționale cât și internaționale, ca inspirație, ca sursă de inspirație pentru alte cadre didactice. Și voi exemplifica câteva. Learning Revolution din USA, unde am susținut 2 sesiuni diferite, una pentru profesori, alta pentru părinți și elevi, conferință online și Getting Back to Global for the 2020s din Republica Moldova, apoi pentru creatori de educație, poveștile de succes continuă, un eveniment online marca proiectul Cred, sau arhicunoscuta conferință Super Teach, unde am avut mai multe ateliere. Un alt atelier pentru proiectul Merito, alte ateliere pentru simpozionul național Cercetător în devenire. Am fost impresionată să constat că sesiunile mele se bucură de un real succes, având sute de mii de vizualizări. Mass media mi-a dedicat multe pagini pentru că modelul meu de predare să ajungă la cât mai mulți dascăli și să fie replicat de cât mai mulți educatori. Metoda mea de lucru cu elevii a ajuns prin intermediul radio, TV-ului, ziarelor și a revistelor în toate colțurile țării. Normal că am fost solicitată de profesori să învăț și pe ei să predea pe placul elevilor lor. Așa s-a născut cursul pe care îl organizez și în prezent, Noul Normal, în care învăț ce înseamnă să predai în timpul pandemiei, și anume că pe lângă cunoștințele academice, e important să avem grijă și de starea emoțională a elevilor noștri, greu afectată de pandemie. Așa au apărut noi module ale cursului, întâi starea, apoi predarea, în care învăț strategii de a ajunge la sufletul elevilor. Un alt modul constă într-un program motivațional personal pentru educatori și elevi. Un altul în ce înseamnă abilitățile educatorului de astăzi, și anume de a fi antreprenor, de a fi coach, de a avea abilități de a scrie, de a posta, de a crea lecții virtuale sau video, de a vorbi în public, de a lucra în camere virtuale, de a face excursii virtuale, evident, de a ști să pună întrebări și să asculte. Și un alt modul despre învățarea ca un proces continuu, și anumitul Never Stop Learning. Cred că menirea profesorului azi este departe de a fi doar un transmițător de cunoștințe. Informația nu înseamnă educație. Informație găsești pe Google. Azi, noi profesorii nu predăm, ci facilităm învățarea. Azi, rolul nostru de profesor este mult mai complex. E necesar să vedem pe elevi așa cum sunt, cu provocările lor, cu limitele lor, cu ceea ce are fiecare de oferit. Elevii devin exact așa cum îi vedem noi. Atunci când îi ascultăm, ei cresc și învață să-și deschidă aripile. Încep să aibă idei și să le pună în practică. Se simt fericiți și liberi. Îi însoțim așadar pe copii în procesul dezvoltării lor, arătându-le cea mai bună cale posibilă spre viitor. Îi însoțim pe elevii noștri într-o călătorie de învățare, la finalul căreia să dobândească niște desprinderi, dar și să le trezim acele izvoare interne și ruminații care îi fac să-și descopere măreția din ei. De asemenea, un alt capitol, referitor la îmbunătățirea interacțiunii la clasă prin folosirea de materiale digitale, prin jocuri educaționale, explorarea materiei școlare prin intermediul animațiilor 3D. Acum, au absolvit deja câteva mii de educatori, de la simpli profesori, la metodiști sau inspectori școlari din județ sau din țară. Sunt atât de mândră că i-am ajutat să treacă mai bine și mai ușor peste provocările acestei perioade. Chiar dacă se apropie vacanța, am cerere pentru noi grupe de cursanți. Mergem înainte. Chiar dacă uneori simt că nu mai pot, dar îmi amintesc că am o misiune de îndeplinit și îmi trece oboseala sau stresul și merg înainte în construirea noului normal. Vă mulțumesc!